Buenas! În primul rând, vreau să vă doresc multă sănătate la toată lumea, că pe timpul ăsta de de 19, lumea e așa cum e, unii sunt bolnavi, alții sunt cum sunt. Mulțumesc lui Dumnezeu că eu nu am nimic. Aș dori să nu aibă nimeni. Asta depinde de credința fiecăruia dintre noi și depinde ce Dumnezeu ne pregătește și ce ne prepară, bineînțeles. Ce vreau să spun? Eu, în videoul anterior, am relatat un vis care Dumnezeu mi l-a arătat și care eu pur și simplu l-am spus. Pentru că Dumnezeu mi-a zis să fac treaba asta, bineînțeles. Ideea este următoarea, că nu este întotdeauna cum vrem noi. E cum vrea Dumnezeu, nu? E normal. Eu, ca să ajung să studiez din Biblie, mi-a trebuit ceva timp. Dumnezeu m-a căutat de foarte micuță copil, pentru că mamaia mea studia din Biblie, dar pentru că ea era martoră lui Jehova, credeam că este o sectă, o religie, îmi plăcea ce făcea, pentru că mergeam și cu ea, împărțeam din cuvântul lui Dumnezeu, împărțeam broșuri pe stradă, pliante, cum se zice. Dar vă zic, adevărul nu mi-a convenit, pentru că îmi plăcea să studiez, dar îmi plăcea și sărbătorile, îmi plăceau și, știți, sărbătorile, muzica, chestii alea. Cum se face, cum nu se face, că Dumnezeu a văzut, s-a uitat în inima mea, m-a susținut, m-a apoiat, a avut grijă de mine și vreau să vă spun că au trecut ani și Dumnezeu mi-a arătat că eu sunt pentru a studia, pentru a propovădui din cuvântul lui Dumnezeu, bineînțeles, și pentru a sfătui diferite persoane, anumite persoane care vor să asculte, care nu vor să asculte, au altă pagină, nu e o problemă, nu e un deranj. Eu tot ce vreau să spun este că nu este ușor să te dai dintr-o religie în altă religie. Nu este absolut deloc ușor. Ceea ce eu vreau să vă spun este că eu mi-am dat seama că nu trebuie să ai nicio religie ca să poți să ai un contact ferm și loial cu Dumnezeu. Cum mi-am dat eu seama treaba asta? Pentru că am studiat din Biblie, ceea ce v-aș sfătui și pe voi să o faceți dacă n-ați făcut-o, și următoarea chestie este că am studiat din Biblie, am observat, am văzut că Iisus Hristos nu avea nicio religie, asta bineînțeles cu anumite date, cu anumite timpuri, în anumite etape, și că Iisus Hristos a venit cu scopul de a ne trezi din moartea pe care noi practic o trăim. Mă refer spirituală, că moartea nu știi când mori, nu știi cât timp mai ai pe pământ, mă refer spirituală. Dumnezeu ne-a dat fiecăruia dintre noi să facem ceva pe pământul ăsta. Avem câte un scop. Dar unii dintre noi nu ne dăm seama care este scopul, nu? Nu putem să ne dăm seama atât de repede. Trebuie să evoluezi cumva. Și eu, una, vă spun adevărul, încă nu știu care este scopul meu pe acest pământ,
Dar am observat că îmi place foarte mult să studiez, îmi place foarte mult să vorbesc despre Dumnezeu, îmi place foarte mult, nu zic că nu sărbătoresc, nu zic că nu fac anumite, știu și eu, să mă simt bine sau... Nu zic. Le fac. Nu sunt sfântă, vreau să ajung pe drumul cel perfect, în numele lui Iisus Hristos, glorii ție, Tată Ceresc, dacă îmi permiți și îmi dai voie. Chestia este următoarea, că eu acum vreau să vă spun ceva. Ceea ce Dumnezeu mi-a zis, bineînțeles, prin rugăciunile și prin puterea și încuvințarea care mi le dă Dumnezeu, eu vreau să le împărtășesc. Pentru că nu trebuie să fim egoiști, nu-i așa? Trebuie să spunem și altora. Bun. Care-i chestia? Am avut un alt vis, pentru că Dumnezeu cel mai mult vorbește prin vise. Bine, vorbește și în așa, dar pentru că unii oameni nu înțeleg, nu țin aiunul, nu... Nici eu n-am mai ținut de ceva timp aiunul, chiar a trebuit să-l țin. Vreau să vă spun că am avut un vis și visul ăsta era vorba despre mama mea și sora mea. Eu mai am o soră. Și despre mine, bineînțeles, eu eram în vis, normal. Care este treaba? Nu știu cum se face când acest vis, mama ne-a făcut câte o brățară cadou surorii mele și mie. Și aceste brățări erau ca inelele alea care își schimb culorile, nu știu dacă știți voi, care depinde de energia care o ai, depinde de situația și statura în care ești în momentul ăla. Și brățările alea își schimbau culorile. Asta e, depinde, cum am spus, de fiecare. Care e chestia? Am observat că mama mea se vedea în ceață. Nu se vedea clar, eu credeam că este adevărat, pentru că eu nu-mi dau seama dacă e vis sau realitate, pentru că aș vrea să-mi dau seama. Am momente care îmi dau seama și unele nu, poate trebuie să mai exersez puțin cu asta. Nu-i așa? Nu putem să ne controlăm visele de fiecare dată, înțeles, nu? Și în visul ăsta am primit o brățară. Una eu și una surioara mea. Brățările astea, cum am spus, se schimbau culorile. Dar am observat, că sunt foarte observatoare de felul meu, am observat că brățara surorii mele este puțin crăpată așa pe o mărginuță. Și m-am uitat puțin așa la sora mea și m-am uitat și la brățară. După care, nu știu cum s-a făcut dintr-o dată o ceață și din brățara care eu aveam, nu mai era o brățară, era un inel. Un inel de ăsta care schimbă culoarea, bineînțeles. Inel energetic sau ceva genul. Și mi s-a părut ciudat. Zic, păi stai mă puțin. Dacă era o brățară, cum este acum inel? Și am stat și m-am gândit. Și când m-am trezit, pentru că eu am zis că este adevărat, m-am trezit, m-am gândit. Măi, ce-a fost visul ăla? De ce am avut așa ceva? De ce, Doamne, mi-a arătat așa ceva? Ce a fost? Și imediat am zis, Doamne, în numele Fiului Tău prea iubit Iisus Hristos, dacă acest vis a fost fals și dacă au venit spiritii negativi, pentru că sunt spiritii trimiși de Satana, pentru că Satana lucrează foarte mult, și pentru că în momentul în care tu devii studiezi cât mai mult din Biblie și vrei să ajuți diferite persoane, anumite persoane, cum Iisus Hristos propovăduia la fiecare și a pus pe fiecare discipol din acel grup care îl avea, chestia este că
dintr-o brățară a făcut inel. Deci aici mi-a picat puțin fisa, zic, nu mi se pare ceva normal, nu? Ca să vezi că la un moment dat, când m-am trezit, am văzut că nu am nicio brățară, n-am văzut niciun inel, am văzut că mama mea nu era prezentă și zic, stai puțin că nu e normal. Și m-am rugat în numele lui Iisus Hristos, pentru că sunt săgeți de la săgeți care demonii trimit spiritual să ne facă viața infernală, pentru că cu cât ești mai aproape de împărăția cerurilor și aproape de Dumnezeu, demonii vor să se apropie, cum se zice, să se, cum să spune în românește, vor să te atace, vor pur și simplu să te absoarbă, să-ți absoarbă energia, să-ți absoarbă viața, să te distrugă, asta vor. Care e chestia? Am zis în numele lui Iisus Hristos să ardă în foc tot ce nu este de la Dumnezeu și dacă aceste brățări și această femeie din visul meu, care arăta ca mama mea doar că era în ceață, nu mi-a dat aceste daruri, să le reprind în numele lui Iisus Hristos. Am făcut o rugăciune și mi-am dat seama, după rugăciune, mi-am dat seama pur și simplu că nu era de la Dumnezeu, era pur și simplu satanice. De ce? Pentru că imediat s-a rupt. Am simțit că energia aia s-a desprins pur și simplu. Bine, cine nu știe n-are cum să-și dea seama. Dar eu vreau să spun că pur și simplu mi-am dat eu seama că nu era normal așa ceva. Da? Să vă spun încă un lucru, poate nu știți. Tot ceea ce noi facem de zi cu zi, în viața de zi cu zi, se reflectează în somnul nostru, în visul nostru. Bineînțeles, la unii da, la unii nu. Nu e mereu, normal. Și ideea a fost următoarea. Că Satana pur și simplu vrea să atace, să distrugă ceea ce tu ai făcut, ai primit de la Dumnezeu, ai primit forța, puterea și toate astea vrea să le distrugă doar pentru ca să te folosească, să ne folosească pe toți, să fim sclavii lui, să facă ce vrea cu noi, pur și simplu. Și spiritual îți oferă. Și vreau să vă sfătuiesc ceva. Dacă primiți ceva în somn, în vis, fie prăjituri, fie bani, fie orice, de la cineva, și acea persoană nu este cu voi în casă și voi știți că sunteți singuri și această persoană nu este și chiar nu le primiți, eu vă sfătuiesc să spuneți în numele lui Iisus Hristos, pentru că nu se știe de ce visați acele lucruri. Poate să fie că le arată Dumnezeu, poate să fie că Satana vrea ca să-ți oferi ceva spiritual și să te distrugă, practic să te distrugă, asta vrea. Vrea să te distrugă, nu-ți dai seama, zici, vai, primesc. Și nu este adevărat, pur și simplu vrea să te distrugă. De asta eu am vrut să fac video ăsta, să vă sfătuiesc să nu primiți în vis absolut nimic și să vă rugați la Dumnezeu în numele lui Iisus Hristos și să vă acoperiți cu sângele lui Iisus Hristos. Pentru că dacă nu faceți astea, nu se poate rupe nimic. Trebuie să vă rugați, nu Tatăl nostru care ești în cer și asta, nu totul ce faceți de zi cu zi. Spuneți în numele lui Iisus Hristos, sau cum știți dumneavoastră sau voi sau care se uită,
spuneți în numele lui Iisus Hristos, eu ard ceea ce am primit în somn, ceea ce am primit în vis, pentru că în numele lui Iisus Hristos totul este nul, totul este evacuat, pur și simplu nimic nu are niciun, pentru că credeți-mă, am văzut niște videouri, nu prea știu să vorbesc bine românește, mă scuzați, am văzut niște videoclipuri în care, practic, primește în somn, bai vine o fată frumoasă dacă nu este căsătorit sau este divorțat sau despărțit cu nevasta sau bai vine o fată frumoasă, bai vine, îi vine, ce știu eu, ce tot felul de lucruri. Te imaginezi că ești într-un loc și primești. Nu primiți nimic. Dacă nu vă dați seama și nu observați, când vă treziți imediat, spuneți în numele lui Iisus Hristos, anulez acest dar și acest cadou care l-am primit sau care l-am luat în somn sau mi l-a dat cineva sau că o să vi se oferi platouri din nu știu ce, bani, chestii, afaceri, averi. Nu primiți nimic, doar spuneți așa: Doamne, dacă acest vis este real, te rog frumos să-mi arăți. Dacă nu este real, te rog frumos, Tată Ceresc, să-mi anulezi în numele Fiului Tău prea iubit Iisus Hristos, care și-a dat viața pentru noi, să ne scape și să ne întoarcă spre viața veșnică. Pentru că Satana, de invidie, practic are invidie că nu o să mai poată să ajungă niciodată în împărăția cerurilor. De aceea vrea să distrugă toată planeta și toți oamenii de pe această planetă și absolut toți care nu-și dau seama ajung să se cum să zice, încreadă, să fie, nu știu, să se creadă că ei sunt mari, ei sunt tari, ei au, ei... Nu, oameni buni, tot ce este de pe pământul ăsta este al lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu le-a creat pentru noi să ne bucurăm. De asta vă spun, faceți cum este mai bine. Eu v-am sfătuit și vă rog frumos în continuare, dați-vă seama, observați. Bun. Fiți foarte atenți că vă poate aruina viața. Vă poate aruina viața. Un singur cadou sau nu cumpărați ceva înainte să întrebați pe Dumnezeu. Nu faceți ceva înainte să întrebați pe Dumnezeu. Nu ieșiți din casă. Când vă treziți dimineața, rugați pe Dumnezeu, vorbiți și Dumnezeu este prezent și va fi prezent cu voi în tot momentul zilei, în toată viața. De câte ori vă rugați, de atâtea ori îl faceți prezent pe Dumnezeu. Bineînțeles, trebuie să fie din inimă, nu să faci ceva rău și după aia, știi cum, ca balanța, odată ești bun, odată ești rău. Nu se poate așa ceva, pentru că Dumnezeu este iubire, este pace, este divinitate, este sfințenie, este puritate și nu poate accepta acest lucru. Asta vreau să vă sfătuiesc. Păi nu. Eu am să revin cu mai multe cunoștințe în următorul video. Vă mulțumesc foarte mult și dacă doriți să studiați cu mine din Biblie, nu mă deranjează. Următorul video am să-l fac online, tot la fel, studiind în Biblie cu dumneavoastră sau să ascultați sau vedem noi cum facem. Dumnezeu este tot, Dumnezeu este iubire, poate face orice, doar cu inimi bune. Pentru că Dumnezeu este în inimă și în sufletul fiecăruia dintre noi. Da? Bun. Pa! Pe data viitoare!